O inimă care bate în tine și nu e a ta. Eu sunt Timea. Ca și ocupație lucrez în domeniul IT, consultant IT. Sunt născută în Cluj. Mă numesc Atila, lucrez ca lucrător comercial pe Măpur. Și ne-am cunoscut cu soțul la facultate, pe băncile facultății, acum vreo 15 ani, ceva în genul. Cred că sunt deja 15 de ani. Și, bineînțeles, ca oricare familie, ne-am dorit și noi copii, dar aparent minunea s-a lăsat așteptată. Deci, după mulți ani de încercări, am văzut că avem nevoie de ajutor. Din investigațiile făcute, oarecum singura noastră opțiune este să facem FIV. De luat decizia nu a fost foarte grea, cumva să zic așa. Nu am stat pe gânduri și am ales varianta FIV. Probabil din dorința de a avea copii, am ales să avem încredere în medic și încă mi-aduc aminte de prima consultație. M-am documentat înainte și am venit la consultație cu 1000 de întrebări. Am fost foarte plăcut impresionată și surprinsă pentru că domnul dr. Gârlovanu a răspuns la fiecare întrebare și a fost super calm. Cel mai probabil că și acest lucru a determinat să mergem mai departe, pentru că prima impresie contează foarte mult. Am pus și eu o grămadă de întrebări, la toate a răspuns sincer, să zic. Nu știu ce să zic, e altfel decât alți doctori. E mai personal sau nu știu cum să zic. E altfel decât alți doctori. E mai prietenos. Interesul lor nu-i neapărat să golească cardurile, buzunarele, să zicem. E mai important el. Cel mai bun doctor. A fost să fie din a treia încercare. Deci am făcut 3 transferuri și al 3-lea transfer a fost cu succes. Țin minte că la primul transfer, deși a fost foarte dureros să aflăm că rezultatul este negativ, așa este în procesul FIV. Adică nimeni și nimic nu garantează că din prima va fi reușită. A treia oră deja chiar am făcut testul pentru a afla rezultatul. Nu am avut curaj să-l deschid, să mă uit la rezultat. Când am văzut că rezultatul este pozitiv, nu mi-a venit să cred inițial. Și țin minte că prima persoană la care am scris a fost domnul doctor și l-am întrebat dacă într-adevăr este un rezultat bun, un rezultat pozitiv. Însă greu doar după aceea a venit, pentru că acesta este primul rezultat. Este doar, cum să zic așa, confirmarea, dar până ajunge ca el să fie aici, mai sunt foarte multe emoții și foarte multe rezultate, tot atât de importante, pe care trebuie să le deschizi, să le vezi, să ai curajul să le vezi. După aceea a urmat ecografia, prima ecografie, unde am auzit și inimioara bătând deja. O inimă care bate în tine și nu e a ta. Că știi că nu e inima ta, că sunt bătăi de inimă, dar sunt altfel. Nu-i așa ca la noi. E un pic altfel sună, dar oricum sună. Și eu tot am întrebat pe domnul doctor dacă e ok dacă sună așa. Că nu știi cum trebuie să sună la 2 luni sau nu știu cât. Da, a fost foarte frumos, că după aceea, bineînțeles, După aia, la fiecare eco unde am mers, unde am putut să mă duc și eu, vreau să aud inima. Și după aproape 9 luni,
Suntem bucuroși să-l avem pe el. Da. Te foiești de mama focului. Așa zic și eu. Momentul când îl vezi este de nedescris. Deci pentru mine chiar a fost de nedescris. Alte priorități. Da. Prioritățile s-au mutat pe el. El este centrul acum.